Cine lipsește? Dragii mei, bunica știe niște jocuri grozave, iar acesta este unul dintre preferatele noastre pentru seara de Crăciun. Voi aveți un joc preferat pentru seara de Crăciun? Dacă nu, vi-l propun pe acesta. Vreți să-l jucăm împreună? Da! Minunat! Jocul se numește simplu Cine lipsește. Personajele poveștii Nașterea Domnului sunt așezate după cum vedeți în imagine, iar preț de câteva secunde voi acoperi imaginea pentru a putea ascunde un personaj la alegere. Apoi va trebui să ghiciți cine lipsește și dacă ghiciți, trebuie să ne spuneți și câteva informații legate de personajul respectiv. Sunt sigură că ați înțeles, așadar zic să începem. Start joc! Cine lipsește? Îngerul! Da, foarte bine, ați descoperit! Lipsește îngerul! Ce știm despre acesta? El a vestit păstorilor că s-a născut Hristos. Așa este, îngerul le-a vestit păstorilor nașterea lui Isus. Start joc! Cine lipsește? Da, așa este! Lipsește un mag! Ce știm despre acesta? Într-adevăr, magii au adus darul pruncului Isus. Start joc! Cine lipsește? Da, foarte bine ați observat! Lipsește Fecioara Maria! Ce știm despre aceasta? Într-adevăr, ea este mama pruncului Isus! Start joc! Cine lipsește? Într-adevăr, lipsește pruncul Isus! Ce știm despre acesta? Exact! El este Fiul lui Dumnezeu ce a venit să ne mântuiască. Start joc! Cine lipsește? Exact! Lipsește păstorul! Ce știm despre acesta? Într-adevăr, păstorii s-au închinat primii pruncului Isus. Felicitări, copii! V-ați descurcat foarte bine și dacă v-a plăcut, vă propun să-l încercați acasă împreună cu familia. Puteți desena și decupa personaje dacă nu aveți figurine. Vă garantez multă voie bună! Ne vedem data viitoare cu un nou joc grozav de al bunicii!